Frumoși mei lei, ce faceți, dragilor? Bine ați venit la etalarea generală pentru luna aprilie. Țineți cont de acest aspect, așadar nu vom vorbi despre nimic în concret. Dacă iese, nu știu, dacă această etalare vrea să se concentreze doar pe iubire sau doar pe bani sau pe orice altceva, vom insista, însă încerc să mă concentrez să fie generală. Înainte să trecem la treabă, nu știu dacă v-am anunțat, însă voi face din nou anunțul că am deschis un nou canal de YouTube unde voi vorbi fără mască, așa pe șleau cum mă cunoașteți, despre subiecte legate de viață în general, da? Viață, iubire și așa mai departe, spiritualitate, vom vorbi despre de toate acolo și vom spune lucrurile așa cum sunt, nu cum încearcă alții să ne facă să credem că este. Așadar, începem. Hai să vedem. Pentru lei, energia ta 10 de cupe. Wow, foarte frumoasă energie. Poate că veți fi mult mai, hai să spunem, armonioși, veți fi mai concentrați pe bunăstare emoțională aici. Dacă avem 10 de cupe, nu e 10 de monede. Pe armonie și pe tot ceea ce, hai să spunem, și pe fericire, dacă vreți. Veți fi într-o energie sănătoasă, aș spune. Hai să vedem care este situația în luna, sau care va fi situația. Avem o 9 de monede. 9 de monede ca situație ne poate arăta o situație stabilă. O certă independență, o certă situație, hai să o numim corectă, dacă vrei, un soi de mândrie personală. E ca și cum, dacă îmbinăm aceste două energii, am putea să spunem că leii în această lună vor fi foarte mândri de ceea ce au reușit să construiască de-a lungul timpului sau să construiască și acum se văd anumite rezultate. Hai să vedem. 9 de monede ne vorbește despre o persoană satisfăcută, mulțumită, mândră și așa mai departe, da? Wow, marele preot și împăratul, wow, ce imagine! Da, aici vorbim despre o construcție. Probabil că mândria pe care o vei simți în această lună, dragă leu, are legătură cu, inclusiv aș spune din punct de vedere financiar, atenție, nu neapărat să fie doar din punct de vedere emoțional în relația ta sau cu membrii familiei, ce poate să fie vorba și despre finanțe. Ești mândru de tot ceea ce, sau iese mândria la suprafață în această lună, mândru de tot ceea ce ai construit și pe plan financiar și structură financiară, structură de familie, stabilitate. Aici vorbim despre acea atitudine aici avem atitudinea împăratului, însă vorbim despre o atitudine regală. Atitudinea regală este tipică leului, așadar aici vorbim despre, aș spune, o lună în care se văd rezultatele muncii tale. Nu pot să spun altceva. Foarte interesant. Și foarte frumos. În mintea ta avem, wow, roata norocului. Roata norocului ne arată faptul că unii dintre voi ori mai sunteți aici într-un soi de învârteală mentală, cum se zice. Încercați să mai schimbați anumite lucruri în ceea ce privește modul în care voi vedeți anumite situații, anumite lucruri. Putem să vorbim despre o oscilare mentală, o buclă, într-un fel sau altul. Te mai duci cu gândul la trecut, însă încerci să rămâi cât mai pe picioare în prezent, pentru că atitudinea ta o vedem că este una stabilă și de siguranță în sine, o autostimă bună vedem inclusiv. Ideea este că la nivel mental există posibilitatea ca unii dintre voi încă să mai aveți anumite bucle mentale în care, sau hai să le numim suișuri și coborâșuri, câteodată ești bine, câteodată mai puțin bine, însă e ca și cum, ok, încerc să mențin un cert echilibru mental
în legătură cu tot ceea ce s-a întâmplat. Este o derulare, mie îmi vine să spun, o derulare a evenimentelor, poate câteodată mai cazi așa într-o anumită stare mentală ciudată, dar știi că trebuie să mai lucrezi cu tine din punct de vedere al acestor gânduri care vin și pleacă, îmi vine să spun. Ia uite, avem un 6 de spade și avem un paj de monede ca clarificare a acestor suișuri și coborâșuri mentale, să le numim așa. Trecutul te vizitează, te mai vizitează din când în când, sunt anumite scenarii traumatice probabil sau care te-au marcat, anumite evenimente care te-au marcat destul de mult din punct de vedere psihic, aș spune, dar nu psihic, nu știu, hai să zicem vreun ăsta, cum se numește, vreo patologie, ci e vorba despre anumite evenimente din trecut, dureroase, da? 6 de spade este o carte care ne arată durere. Dar e ca și cum tu știi că dacă te menții pe această linie de a te aduce înapoi, îmi vine să spun, cumva tu practici. Aici e o practică mentală, văd la unii dintre voi. De câte ori te duci pe cărări în trecut și îți aduci aminte de ce s-a fi întâmplat, nu știu când, în trecutul tău recent sau nu contează, de atâtea ori încerci, da? Încerci să te aduci înapoi, da? Când cazi, încerci să te ridici singur și asta este foarte ok, e o muncă personală, îmi vine să spun. Mulți dintre lei probabil că asta este astea sunt rezultatele pe care le vezi în acest moment și această siguranță în tine, această încredere, credință inclusiv că vei putea să îți repui viața pe picioare, are legătură cu tot ceea ce tu practici, atât din punct de vedere mental, cât și din punct de vedere fizic, adică faci lucruri. Nu se vede că faci lucruri mărețe, wow, cine știe ce, însă acei mici pași pe care îi faci au un efect în viața ta în ziua de astăzi. În subconștient avem soarele, da, bineînțeles. Cine nu vrea să fie fericit, cine nu vrea să se elibereze, cine nu vrea să se vindece, toți vrem acest lucru, așa că la tine se vede foarte bine. Cine nu vrea dreptate, reciprocitate, corectitudine, adevăr, da, deci aici, în subconștientul tău avem energii extraordinar de frumoase. Energii de vindecare. Eu cred că te-ai împăcat inclusiv pe interior, s-a produs o mare vindecare. Nu știu ce a făcut leul în ultima perioadă, nu știu prin ce a trecut ca să pot să, în alte etalări probabil că s-a văzut, însă aici vedem rezultatele. Inclusiv din punct de vedere al minții subconștiente vedem o certă vindecare și o liniște. O împăcare cu ce a fost, poate s-a produs o mare iertare, dar nu vorbim de iertarea aia bisericească tâmpită pe care mă enervează pe mine, da? Este vorba despre acea împăcare, iertarea că m-am împăcat cu ceea ce s-a întâmplat. M-am eliberat. Acum mă simt echilibrată în momentul ăsta, ca persoană, da? Mă simt împăcată cu ceva anume, știu ce vreau, vreau să fiu fericit, vreau să fie din nou armonie, vreau să fie din nou stabilitate și siguranță. Vedem această imagine aici, foarte frumoasă etalarea voastră. Cea mai frumoasă etalare vine să zic până acum. În trecut avem Marele Preot, uite Marele Preot care se repetă aici. Marele Preot poate vorbi despre tradiții, poate vorbi despre, hai să zicem, familie, poate vorbi despre divorț sau despre nu împăcare, ci Marele Preot are această energie de a face și desface căsnicii,
Da? De-aia este cartea sau imaginea, dacă vrei, tradiției. Poate fi și imaginea unui terapeut. Și aici avem un 3 de spade. Putem să vorbim pentru unii dintre voi, poate că ați fost într-adevăr la terapie, pentru că durerea a fost atât de mare încât nu ați putut să o gestionați singuri. Și aici, în terapie, dacă vorbim că s-a făcut terapie pentru unii dintre voi, în terapie probabil că ați descoperit cum să tratați cu adevărat acea rană adâncă pe care ați avut-o. Nu neapărat vorbim despre o terapie fizică, atenție, adică nu m-am dus neapărat la psiholog. Poate că, nu știu, am făcut eu singură acasă exerciții de, nu știu, am lucrat cu mine ca să scap de niște răni care durau de cine știe cât timp, da? Aici e vorba despre conștientizare. Când vedem spade în tarot, dragii mei, la fel ca și în viața reală, spadele înseamnă mintea noastră, gândurile noastre, modul în care noi tratăm anumite aspecte sau anumite răni, da? Și aici vedem regina de spade, este foarte relevantă pentru că a dat la spate această durere, acest 3 de spade. Nu pentru că o ignoră, atenție, ci pentru că a învățat. Nu că a învățat să trăiască cu durerea, însă a învățat din acea durere. A învățat lucruri importante, probabil. Fie că a fost cu ajutorul cuiva, fie că a fost pur și simplu maturitatea ta, pentru că Marele Preot înglobează și maturitatea noastră sau înțelepciunea noastră. Cei care ați fost înțelepți în ultima perioadă și ați știut să vedeți cu adevărat de ce ați suferit, ce trebuie să faceți și ați făcut un proces interior singuri, aici vedem această jos pălăria, vedem mândria, fii mândru de tine, dragă leu. Cei care ați fost la terapie și ați dat peste un terapeut bun care v-a deschis mintea și v-a explicat altfel cum să încadrați acea durere, acea rană, ca să puteți să mai fiți om în această viață, aici vorbim despre fii mândru că ai putut să te duci, să te deschizi către cineva care ți-a creat un spațiu sigur în care tu să poți să spui tot ceea ce sufereai. Dar este, aș spune, este imaginea unei persoane care a renunțat să mai fie, să mai atace din suferință sau din durere, a încetat să mai fie critică sau să reproșeze, să scoată ochii, da? Aici este ceea ce vedem. În următoarele 3 luni avem pași de spade, mai multă învățătură. Pașul de spade este energia de noi înșine care ne face să fim foarte curioși să învățăm lucruri noi. Pașul de spade, toți pașii reprezintă mesaje sau mesageri, sunt mesageri. Poate mai vin anumite mesaje către tine în următoarele luni care îți vor arăta ceva sau te vor învăța ceva. Hai să vedem la ce se referă. Pașul de spade înglobează și o altă explicație, însă hai întâi să vedem despre ce este vorba. Avem un cavaler de cupe și un 7 de cupe. Atenție aici, pentru că 7 de cupe mie mi se pare ca fiind o avertizare pentru voi, pentru că 7 de cupe reprezintă imaginația noastră, reprezintă acele, hai să spunem, iluzii pe care ni le facem, ne păcălim singuri într-un fel sau altul sau ne mințim, ca să zic pe românește, și în acest context, ori ce mai înglobează, că vreau să spun mai devreme, ce mai înglobează pașul de spade este atitudinea de defensivă sau de curiozitate, atât de mare curiozitate încât devin bănuitor și ne poate vorbi de o certă nesiguranță în noi înșine în următoarele 3 luni de zile, care să ne aspecteze faptul că ori vei găsi niște mesaje care să te pună în dubii, să-ți creeze dubii în legătură cu persoana de lângă tine sau în legătură cu atitudinea sau forma în care tu încerci să cucerești pe cineva. Dacă nu știi să fii un cuceritor, pentru că aici, de exemplu, dacă vorbim despre iubire pentru cei singuri, nu știi să
cucerești inima cuiva sau să, nu știu, foarte multe persoane, încă există persoane pe planeta asta, dragii mei, care nu știu să flirteze, nu știu să atragă pe cineva, nu știu, trebuie să învețe, da? Aici e un proces, spune una și învață dacă nu știi, da? Nu îți face iluzii că e ca și cum socoteala de acasă nu se potrivește cu aia din târg. În momentul în care cunoști pe cineva, nu te poți duce cu vrăjală, trebuie să te duci cu ce? Cu adevăr. Spada înseamnă adevăr, cu sinceritate. Du-te așa cum ești, nu te duce să încerci să lași o imagine iluzorie celuilalt, ce spune ceea ce ești, ceea ce cauți într-o relație. Dacă vorbim despre cei care aveți o relație, în următoarele 3 luni de zile e posibil, indiferent de atât de bune lucruri pe care le vedem aici, unii dintre voi puteți încă să fiți în gardă, bănuitori, ca și cum oare o face, o fi cu minte, mă înșală, nu mă înșală sau ce știu eu. Stai cu ochii aici, ești în gardă, stai cu ochii pe telefon, stai cu ochii în 7, dar aici este o alimentație a imaginației tale. Și aici cum vedem această imagine de du-te vino sau de suișuri și coborâșuri mentale, te duci în poveste, te întorci înapoi, te tragi singur și așa mai departe, e posibil să fii oscilant și în următoarele 3 luni de zile să tot fii așa foarte atent să sufli în toate iaurturile și într-un fel sau altul se spune tu doar fii și atât. Fii compasiv, atenție, pentru că aici dacă tu ai reușit să ierți anumite lucruri care s-au întâmplat între tine și partenerul tău de viață, când atitudinea este de atenție excesivă și dăm telefonul să văd dacă ești cu minte, aici nu facem decât să ne alimentăm și să ne realimentăm imaginația și ne putem duce din nou în confuzie. 7 de cupe, o carte de confuzie, mă bag singur în ceață. Și aici se spune doar fii atent, nu e niciun fel de problemă, bineînțeles, mai ales dacă ne-a fost odată, da? Dacă ne-a fost odată încrederea și, nu știu, am suferit foarte mult din cauza asta, e complicat să ne recuperăm încrederea în persoana respectivă, dar dacă alegem în continuare relația, familia, trebuie să știm și noi să tratăm lucrurile altfel. Să nu ne mai lăsăm imaginația să ne ducă pe cărări, pur și simplu să fim. Să ne comportăm în continuare frumos dacă dorim această relație. Nu pot spune altceva. Nu arată nimic urât această combinație, însă este un soi de avertizare. Țineți, fii mai repede atent la unde te trimite imaginația ta decât la ceea ce... Da, pentru că te va face să crezi că celălalt are, nu știu, sau face anumite lucruri. Provocarea, 2 de spade, ești provocat să accepti anumite lucruri. 2 de spade arată imaginea unei persoane, mie îmi place să spun încrucișate, adică o persoană care neagă anumite lucruri, o persoană care spune nu. Nu, e adevărat, nu sunt de acord, nu pot să accept anumite nuuri aici. Ești provocat să nu mai spui nu, ești provocat să te deschizi, să te descrucișezi. Știu că nu e corect, probabil că nu există cuvântul ăsta în România, mă rog, în românește, însă aici e vorba despre, ok, ești provocat chiar dacă nu-ți place și nu-ți este confortabil, ești provocat să te deschizi, să dai vălul jos de pe ochi, să deschizi cutia toracică și să scoți acea inimă mare care te reprezintă. În ciuda fricilor, în ciuda ceea ce tu ai trăit, învață să te deschizi din nou la suflet, da? Să-ți deschizi sufletul din nou. Ok, au sărit 3 cărți. Hai să vedem. 4 de spade, Marea Preoteasă și Împărăteasă. Dragii mei, dacă acceptați această provocare cu disconfortul pentru voi, da, disconfortul emoțional, toate acele gânduri care vă chinuiau, toate acele gânduri care vă consumau toată energia, pot, într-un fel sau altul,
Uh, Îmi vine să spun să vă întărească și mai mult sau să vă împuternicească și mai mult, pentru că, practic, tot ceea ce te-a consumat și tot ceea ce te-a durut și toate evenimentele prin care ai trecut sau, mă rog, situațiile prin care tu ai trecut din punct de vedere emoțional, toate rănile, traumele, au un rol în viața noastră. Nu au rolul să ne pună la pământ, au rolul să ne facă să vedem cât suntem de fapt de puternici și cât de multe lucruri învățăm sau putem învăța dacă ne dăm voie. De-aia spun că aici este vorba despre o provocare de dă-ți voie să simți din nou indiferent prin ce ai trecut. Nu-ți mai bate capul, doar învață. Marea Preoteasă are cartea în mână, vorbește despre învățare, doar învață și ia tot ceea ce te poate ajuta să fii din ce în ce mai matur și, nu știu, acel adult funcționabil sau funcțional care trebuie să fim cu toții, da? Credința că tot ceea ce mi s-a întâmplat m-a doborât și va rămâne în mine o cicatrice, când credem ce ne spune, nu știu, ce ne spunem, când credem ce ne spunem cu adevărat, ne va fi din ce în ce, sau ne va fi mai greu să devenim persoane sigure pe noi înșine, pentru că dacă nu ne dăm voie să mai greșim, pentru că asta e cea mai mare problemă pe care o avem noi oamenii. Dom'le, dacă am suferit un eșec, respingere, habar n-am, nu știu, orice rană, orice traumă. Dacă am suferit ceva, cu toții credem că suntem impotenți și nu ne mai dăm impotenți să ne ridicăm în picioare, în primul rând, și în al doilea rând nu ne mai dăm voie să da? Nu ne mai dăm voie să ne deschidem pentru că ne e frică să nu trecem din nou prin același scenariu. Însă ce ne maturizează cel mai mult dacă nu toate experiențele prin care noi am trecut? De-aia trebuie să învățăm din ele. Nu să le lăsăm să ne consume, ci să le învățăm. Învățăm lecția care ne-a fost oferită, na, între ghilimele, că na, e greu de digerat, și mergem în continuare, ne ridicăm în continuare încrezători și deschiși către a iubi din nou. De ce nu? Sau nu neapărat a iubi din nou, ci a primi din nou ce înseamnă iubire, da? Surpriza, cavaler de cupe, se repetă cavalerul de cupe. Surpriza poate fi una plăcută pentru voi, vorbim despre cerințe, nu știu, cerere. Acum poate fi vorba despre vei rămâne surprins că cineva va veni și își va cere iertare, probabil, sau va încerca să se scuze, da, iertare, scuze, cam asta e ideea. Acum atitudinea, atenție că poate fi una țepoasă. Hai să mai vedem încă o carte. Sau surpriza poate să fie pentru unii dintre voi cei singuri, că poate apărea cineva în viața voastră și tu să fii foarte pe grabă, să se ducă relația foarte repede, să treacă, să săriți peste etape. Și aici, e ca și cum se spune, șez blând, dragă leu, nu grăbi absolut nimic. Poate fi cineva din trecut, atenție. Acum, pentru unii dintre voi, una din variante este că poate surpriza este că cineva din trecutul tău e posibil să vină cu cupa păcii, cum îi spun eu câteodată, să-și ceară iertare, poate ți-a greșit, nu știu, cu ceva, mai mult, mai puțin, nu contează, va veni, însă pare că atitudinea ta este una de defensivă și de atac. Dacă acea persoană nu merită iertată și menținută încă în viața ta, pentru că aici facem multe confuzii noi din nou, oamenii, dacă cineva m-a rănit atât de tare în trecut, da? Domne, dar e vorba despre sinceritate. Deci dacă tu mi-ai făcut un rău
atât de mari încât eu am suferit, nici nu știu câte luni sau ani am suferit din cauza răului pe care mi l-ai făcut. Și acum vii să-și cer iertare. Dacă eu consider că tu ca om, pentru că trebuie să vedem omul din fața noastră, cine a fost omul ăla, de ce m-a rănit, care a fost motivul pentru care m-a rănit, are dreptul sau poate să aibă tupeul să vină să-mi ceară iertare crezând că eu îl voi putea ierta. Și nu e vorba de orgoliu, nu e vorba despre ego, ce pur și simplu este vorba despre eu consider că este respect de sine. Eu nu te pot ierta pe tine, eu nu te mai vreau în viața mea, este foarte clar că nu te vreau în viața mea, tu poți să accept scuzele tale, însă nu te bag din nou în viața mea. De-aia spun, este respect față de propria mea persoană, pentru că știu ce m-ai făcut să simt în trecut. Atitudinea ta poate să fie una țepoasă, însă aici, cum e cu spatele, ți se cere, să spunem, într-un fel sau altul, sau sfatul este ține-te în frâu, nu sări la bregată, ignoră pur și simplu, nu trebuie să-i spui nici că te iert sau nu te iert. Dacă vine să-și ceară iertare, asta este, dar tu vezi de tine, de treaba ta. Nu trebuie nici să sărim la jugulară și să începem să scoatem ochii că ce tupeu ai, însă nici să fim împăciuitori și iertători și să zicem da, te iert, dar după aia să existe foarte multă furie în tine față de persoana aia. Nu. Deci aici trebuie să existe un cert discernământ în momentul în care cineva din trecut care ne-a rănit vine să ne ceară iertare. Cel puțin din punctul meu de vedere, da? A doua variantă pentru cei singuri, aș spune, da, în acest caz, dacă apare cineva din trecutul vostru cu cupa păceș, cu dorința de a vă recuceri, cu dorința de a face o relație, de a intra în relație cu voi din nou, aici tu trebuie să știi dacă persoana asta merită sau nu, pentru că aici e vorba despre apărare. Acest cavaler de spade este cel care își apără teritoriul, rezolvând toate aspectele din trecutul lui. Tu știi cine este persoana asta, tu știi ce fel de relație ați avut, ce-i poate capul. Cu toții știm anumite amănunte în legătură cu anumite persoane cu care am avut o relație, da? Nu trebuie nici să încerci să grăbești lucrurile, cum am zis, dar nu trebuie nici să fii un arici care să îl insulte pe celălalt și să-i zică cum îndrăznești să vii după atâta timp, după ce mi-ai făcut, bla bla bla. Tu știi foarte bine. Tu știi dacă trebuie să te aperi de persoana asta sau să o accepți în continuare ca un posibil partener. Nu poți spune altceva. Surpriza este că da, iubirea se activează într-un fel sau altul, există variantele astea două, da. Concluzia, regina de cupe. Hai să vedem cu ce vine. Cu 9 de bâte, din nou cu suflatul în iaurt. Dar e foarte ok să suflăm în iaurt, ce problemă e. Și avem caleașca. Poate pentru unii dintre voi concluzia asta ne spune că ok, se vede o certă maturizare emoțională în ceea ce te privește. Încă există hai să o numim, o sensibilitate în interiorul tău. Dragii mei, leii, în ciuda ceea ce atât de mult iese în evidență la ei, da, la leu cel mai mult iese în evidență puterea, iese tupeul și iese orgoliul. Dar leii au o inimă foarte mare, deci trebuie să înțelegem că leul, indiferent cât de orgolios sau de nervos sau de, nu știu, habar n-am, leul are în interiorul lui o inimă sensibilă. Așa că aici vedem această vulnerabilitate emoțională, cu toate că te-ai maturizat din punct de vedere emoțional, însă această vulnerabilitate emoțională și inimă mare
impregnată în tine, ești asta. Concluzia este că există această imagine și de aia spuneam că de ce e atât de rău să suflăm în iaurt, de ce e atât de rău să fim atenți. Nu e deloc rău să fim atenți, ca să ne putem proteja. Protecția emoțională este foarte sănătoasă atâta timp cât nu rămânem, bineînțeles, rigizi acolo într-o poziție de protecție emoțională încât nimeni să nu poată să intre în inima noastră. Dar protecția emoțională este foarte sănătoasă în momentul în care știm prin ce am trecut, da? Însă, în același timp, protecție emoțională, însă în același timp avans. Aici sfatul este, sau concluzia este, dragă leu, tot ceea ce ți s-a întâmplat te-a maturizat, însă trebuie să fii în continuare atent la această vulnerabilitate emoțională pe care tu o ai, însă continuă drumul în această viață în legătură cu ale iubirii. Nu rămâne doar pe suflat în iaurt. Fii atent, dar avansează. Cam asta este atmosfera, să spunem, în luna aprilie, este ce se vede pentru voi. Nu mai am altceva, dragilor, vă pupăcesc cu mare drag și ne vedem, bineînțeles, în următorul material. Ciao!